Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit la emisiunea Interviul Agro TV. Sunt Camelia Varga, gazda dumneavoastră din fiecare săptămână, aici la televiziunea sufletelor dumneavoastră. În această seară am bucuria de a vă aduce în casă o artistă, o interpretă a cântecului popular gorjan. O interpretă cu un glas minunat pe care dumneavoastră o iubiți și vă este dragă de fiecare dată când o ascultați sau vine în fața micilor ecrane. Este vorba despre doamna Polina Manoilă. Bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Bine, vă mulțumesc foarte mult că ați acceptat invitația noastră. Cu mare drag! Și mă bucur tare mult să vă avem parte din această emisiune. Și eu mă bucur pentru că e prima dată când vin la Agro TV. Așa. Și pentru mine este ca o premieră. Este o premieră. Exact, exact. Atunci este o premieră pentru toată lumea. Exact. Ce mai faceți, doamna Polina Manoilă? Oh, ce să facem ca toți artiștii? Așa, și ce fac artiștii? Artiștii cântă, creează, filmează, își adună repertoriu, alții trecem de la folclor la o romanță, o canțonetă chiar. Așa. Pentru că la un moment dat, după atâta experiență, ne și place și știm să purtăm o romanță, pentru că așa se spune. Romanța nu este ușor de cântat. Așa. Da. Și de ce cu aceste lucruri mă delectez? Mi-a plăcut foarte mult cum ați spus, că purtați cântecul într-un anumit fel. Exact. Aha. Și romanța se cântă într-un anumit fel. Sigur, este un alt stil de interpretare. La mine se așează foarte bine pentru că eu doinesc. Și cei care doinesc, nu le este greu să cânte o romanță, dar sigur că are... Este deosebit de exemplu de doina gorjenească. Așa. Pe care eu o cânt având glasul gorjenesc, după cum se știe, de la hăulită la... Nu e ușor să treci la un glas de linie, la romanță. Mm-hmm. Am înțeles. Ce are specific romanța, de exemplu? Prin ce se caracterizează și se diferențiază față de cântecul popular, de exemplu, deși este o mare diferență, dar prin ce se diferențiază? Da, este diferență la text, în primul rând. Așa. Sunt, în general, de dragoste. Uh-huh. Foarte multă dragoste. După aceea, contează linia melodică. Linia melodică care, dacă nu știi cum am spus, s-o duci, s-o porți, nu iese o romanță. Și e mai bine să nu o cânți dacă nu știi să cânți o romanță. Să doinești o romanță. Exact. Bine spus. Bine, eu am făcut școala populară de artă. Așa. Înainte vreme cu profesoara Mia Barbu, o mare interpretă, de romanțe. Are și o carte, scoase cu 150 de romanțe. Așa. Și am învățat foarte bine aceste lucruri de la dumnea ei. Am înțeles. Haideți să le spunem telespectatorilor, de unde veniți dumneavoastră? Veniți aproape de lângă Brâncuș, de unde s-a născut da, Brâncuș. Da, într-adevăr, chiar așa este, la 4 km de Hobița, deci satul Vâlcele, comuna Tismana. Așa. Deci comuna Tismana e aproape de satul lui Brâncuș și am plecat de acolo de foarte mulți ani, adică în 64 a fost drumul meu spre București. În 64. Da, aveați? Câți ani aveați? Aveam, nu împlinisem, 15 ani. 15 ani. Și jumătate, să zic așa. Eu am avut un frate la Televiziunea Națională, care era operator de imagine. Așa Constantin cum sunt colegii Manoilă. Mei. Exact, da. Mulți dintre colegii dumneavoastră, poate nu dumnealor, învață după cartea cea care a scris-o fratele meu de imagine, film și imagine. Am înțeles. Da. Și el v-a adus în București, dar da. Până la București o să vorbim, pentru că vreau să intrăm puțin în lumea satului, în lumea copilăriei dumneavoastră, foarte puțin, ca să trecem prin toate, da. Prin toată activitatea dumneavoastră. Îmi este foarte drag să povestesc acest lucru, pentru că eu, în acei ani, înainte de a pleca de acolo, eu am învățat toate obiceiurile locului, adică să sap,
să merg la clacă, să merg la șezători, să cos costume, să țes covoare. Auzi, ați făcut și o specializare la un moment dat? Bineînțeles că da. În țesutul covoarelor. Să vă spun, într-o mare tragedie în familia noastră, tatăl meu a murit în timpul colectivizării. Atunci s-a dat dispoziție să se taie toți pomii vechi și atunci când a tăiat un nuc, cu această ocazie a căzut pe el și a murit. Deci a fost o tragedie, să-l odihnească Dumnezeu. Și datorită acestui fapt, fiind cea mai mică în familie... Fiind câți copii? Șase. Șase. Da. Și mama mea atunci a zis, era mică, plăpândă, și zice, Polina, ce, eu te dau la arta casnică să înveți covoare, mamă, să lucrezi, că tu nu ești de sapă, zice. Nu te văd eu pe tine la sapă. Și bineînțeles că m-a dat, am învățat covoare de la o măicuță de la mănăstirea Tismana. Așa, de la 3 luni am învățat această meserie de covoare persane și oltenești. Și după aceea am intrat în activitate. Deci din mâna mea au plecat. Ai învățat și lucrat. Da, bineînțeles că aproape 2 ani am lucrat acolo. Din mâna mea au plecat covoare peste graniță. Deci chiar știu și acum să lucrez. Da, știi? Da, sigur, sigur că da. Ai, știu să lucrez. Și le țeseți cu, deci cu la război, era Gherghef, le faceți? Era Gherghef și lucram cu furculița. Deci lucram modelele și băteam cu furculița. Exact. Adică diferă de războiul de țesut țărănesc pe care noi îl știm. V-a plăcut? Foarte mult. Acolo am învățat să cânt, acolo cu ei am participat la dialog la distanță, cum erau atunci festivalurile acelea, dacă festivaluri se numeau, multe spectacole pe plan local, dansam și cântam. Dansam dansuri populare și cântam ca solistă. Am cântat mult de focul lui tata, că a murit. Eram foarte tristă și cântam, doineam și în sfârșit. Și acolo am participat la Craiova la un dialog la distanță și am luat premiul întâi și la dansuri și la ca solistă. Atunci mi-a cântat la masa de oficială Dorina Drăghici. N-am să uit acest lucru niciodată. Și era pentru mine o mare mândrie. Cum? Adică eram vedeta a Gorjului eu atunci, pentru că nu erau alții soliști ca acum. Eram ca ceva care deosebit. Și deci, am fost filmată, mă rog, în sfârșit. Și atunci, deci, luând acest premiu, la un moment dat vine fratele pe acasă de la București să ne viziteze pe mine și pe muma, cum îi spuneam eu. Așa, ce faceți, ce faceți, facem bine. Dar eu cum l-am văzut, l-am luat de gât și am spus, nană, uite ce am câștigat eu la Craiova. Zice, am luat premiu mare, am și cântat, am și dansat. Zic, ia-mă și pe mine la București, că vreau să cânt ca Maria Lătărețu. Asta era așa dorința mea, pentru că îmi plăcea foarte mult. La care fratele n-a fost pregătit și mi-a spus, zice, nană, dar zice, sigur că eu te-aș lua, zice, dar mi-e și mie foarte greu, pentru că nu aveau casă mare, stau într-o cameră, deci era foarte greu. Era căsătorit? Sigur că da, avea și un băiat. Am înțeles. Și urma al doilea. Și zice, mi-este foarte greu, dar șoferul care a venit cu fratele meu și prietenul lui, zice, băi, Costică, ia-o-mă și pe aia, că unde mănâncă 4 guri, mănâncă și a 5-a. Da. Și zice, asta el s-a gândit, mama mea la fel, ia-o, Costică, că nu poți, e greu pentru mine aici, ea n-are perspectivă, viitor. Și așa am plecat eu la București, în noaptea aceea. Așa. N-am să uit. Țineți minte când da, a fost? Sigur că da. În ce noapte? Să știți în ce zi a fost? Ziua nu țin minte și îmi pare rău că nu țin minte, pentru că poate avea vreo semnificație, dar știu că am plecat într-o noapte cu un aro pe gaz. Era vară, și acum simt mirosul, primăvara. Primăvara. Și acum simt mirosul de benzină al acelui aro. Dar nimic nu m-a durut, nimic nu mi-a fost greu, doar că știam că mă duc la București și că voi cânta. Așa speram eu. Așa s-a și întâmplat. Am rămas în zăpeziți pe undeva pe la... era înainte de primăvară, deci încă era zăpadă. Așa, și am rămas în zăpeziți la Filiaș. A doua zi a venit o altă mașină să ne ia, pentru că aceea n-a mai mers. Știu că a fost o peripeție și am spus fratelui, zic, nană, să știi că mi se pare că ăsta e ca o neureușită, zic eu. E un ghinion pentru noi. Așa ați luat-o? Așa am luat-o eu atunci. Și fratele a spus, zice, nana, acum am plecat pe drumul ăsta, pe ăsta mergem. Ai, ce frumos, interesant. Da, uite. Da.
Și sigur că am venit în București, fratele meu, pentru care oricând îi voi mulțumi, așa, m-a dat imediat la... aveam 4 clase, vă dați seama că aveam 14 ani și ceva, deci nu mai... n-aveam cum să continui acolo, că acolo nu erau 4 clase, dacă făceai, era pe timpul meu atunci. Și m-a dat la... am continuat școala elementară, am intrat la Școala Populară de Artă și după aceea am urmat liceul la HD-ul, Iulia HD-ul, și paralel cu acestea mergeam la Casa de Cultură Nicolae Bălcescu, la ansamblu Tinerimea Română, așa, unde acolo era dirijor Ionel Budișteanu, care a fost foarte impresionat. Eu am cântat o doină și o hăulită și a fost foarte, foarte impresionat de glasul meu. Haideți să ascultăm o primă melodie. Dragi telespectatori, Polina Manoilă. Din colobragi are oi multe și vaci și un câine ciobănesc. Ulesc că mi-l iubesc, are stâna pe parând și vreau la el să ajung. Să stăm toată vara în munte cu mândrele oi cornute. Aua, aua. Pe deal, unde iarba cât un par, pune disagii pe spate, că zăpada e pe loate. Am nevoie de băciță, să mulgă oi-n strunguță, ca să închege laptele, să îngrijească oile. Au, au, vreau să vin să-ți vorbesc. Am și eu oi cornute, le place iarba pe munte. Eu vreau să fim împreună, doi ciobani doar cu o turmă. Amândoi să stăm pe munte, să-ți fiu băciță de frunte. Au, au. Așa, deci v-a auzit cântând. Ionel Budișteanu, da, care era pentru mine, vă dați seama, era un mare dirijor, Ionel Budișteanu atunci. Și a fost foarte impresionat și exact, nu mai este printre noi. Da, da, dar a rămas unul din cei mai mari. Sigur că da, artist al poporului, exact, a devenit după aceea. Și am rămas, deci la Tinerimea Română m-au acceptat ca să... Acolo era o pepinieră de soliști, de dansuri, era pentru noi ca o școală acest ansamblu, Tinerimea Română. Și v-am zis că am fost și la Casa de Cultură Nicolae Bălcescu și acolo, având dirijor pe Radu Voinescu, un mare dirijor și acela, am fericita și bucuria, cum să vă spun eu, un sentiment, pentru că eu am cântat cu toți dirijorii mari. Absolut cu toți dirijorii mari. Da, chiar, pentru mine e, nu știu, chiar nu știu. Ce diferență este între un dirijor care își cunoaște meseria foarte bine și, sau nu știu dacă este diferența, cum îi simțiți dumneavoastră? Cât de important este un dirijor pentru un artist? E foarte important că acei dirijori cunoșteau foarte bine tradițiile și cânticul popular. Așa. Pe câtă vreme, acum sunt foarte puține și ansambluri, dar și dirijori sunt tot mai puțini. Pentru mine sunt foarte puțini, până în 5 dirijori. Atâta mai cunosc eu din
ce avem noi acum. Am înțeles. Așa. Dar atunci era Radu, deci v-am zis, Radu Voinescu, Nicușor Predescu, Victor Predescu, erau cei doi frați. Am început cu Constantin Busuioc, pe care cred că nimeni nu mai știe de el. Uh-huh. El a fost primul meu dirijor la Ansamblu Armatei. Am înțeles. Deci este important ca dirijorul cu formația, sigur, cu ansamblu, da, să fie în același acord cu artistul. Aceștia erau angajați la Radio Difuziunea Română. Am înțeles. Deci vă dați seama că erau din altă clasă. Dumneavoastră, când ați ajuns în București, ați și lucrat, adică știu că erați micuță, dar da, erați elevă la liceu. Elevă, da. Dar... M-am activat, deci, ca să ținem firul. Așa. Eu deja, după un an și ceva, am intrat la ansamblu 2 în Alarmatii. Deci toate paralel s-au întâmplat la mine. S-au întâmplat foarte repede. Sigur, foarte repede, foarte repede. Eu m-am dus, deci am dat concurs la ansamblu 2 în Alarmatii. Deși eram la Tinerimea Română, eram la Nicolae Bălcescu. Deci, ați înțeles? Eu mă pregăteam. Și fratele de Cenană, pentru că erau puține ansamblu, era Sfatul Popular, cum era atunci, încă Rapsodia Română nu era, era Ciocârlia, uh-huh, și Doina Alarmatei în București. Așa a fost să fie. Și Ateneul Român, la Ateneul Barbu Lăutaru, uh-huh, de fapt, așa se numea, Barbu Lăutaru. Cât timp cântați pe atunci, într-o zi, ca perioadă de timp? Păi, ca perioadă, noi cântăm în fiecare zi, pentru că noi făceam repetiții, noi aveam teorie și solfegii, istoria muzicii, făceam canto. Ați făcut și școala populară de artă? Sigur că da, unde am învățat și acolo și teorie și istoria muzicii, deci era foarte mare nevoie de ele, ca să fie un artist complet. Dumneavoastră a spus că v-ați pornit cam la 15 ani, da? Da, la 16 ani și jumătate am fost angajată la ansamblu Doina. Asta vreau să vă întreb, 16 ani și jumătate, da, s-a putut? Nu s-a prea putut, pentru că n-aveam 18 ani ca să fiu angajată total. Și atunci generalul Dinu Selian, tot așa m-a plăcut foarte, din 300 de concurenți, eu și încă un coleg am reușit la ansamblu Doina Alarmatei. Și atunci era o problemă că n-aveam vârsta să mă angajeze definitiv. Și atunci s-a consultat cu comisia, cu, mă rog, de la cadre, de la ansamblu, cum putem să o angajăm. Și atunci au recurs la jumătate de normă și cu dispensă, așa se numea atunci, adică asta însemna acceptul meu ca să fiu membra ansamblului. Și așa am stat până la vârsta de 18 ani, când am fost angajată definitiv. Cu carte de muncă. Exact, și m-au și verificat în acest timp să vadă cum progresez. Aha, am înțeles. Sigur că da. Și de atunci, dumneavoastră ați rămas angajată a ansamblului? Da. Până la pensionare. Și să ne ajungem acolo. Să ne ajungem. Pentru că am ceva foarte important. Vă rog. Exact în 68, așa, am cântat cu acest ansamblu la inaugurarea Porților de Fier. Vă dați seama ce este pentru mine? Am cântat lui Tito și lui Ceaușescu la deschiderea Porților de Fier. Inaugurare. Interesant. N-am să uit aceste. Am poze. Atunci am cântat dirijată de Ion Albeșteanu. Aha. Da. Cum a fost? A fost pentru mine, în primul rând, să ai contactul cu președintele țării atunci și cu un alt președinte. Era pentru mine o noutate și emoțiile și acum le simt. De altfel, am avut toată viața emoțiile. De regulă sunt foarte emotivă. Da? Și am mai pățit la o recepție, vă spun. Cum le controlați? Foarte greu. Foarte greu. Nu, prin vă voință. Tremură vocea în momentul în care mai și vă tremură. Am mai și tremurat. Da, mai și tremurat. Adică uneori n-a fost la același nivel, pentru că emoțiile sunt și constructive și destructive. Și s-a mai întâmplat și acest lucru. De exemplu, mi s-a mai întâmplat la recepția dată de tot de Nicolae Ceaușescu, când a venit în țară Richard Nixon, am cântat la Castelul Peleș. Oh. Exact distanța aceasta o aveam între mine și dumnealor. Și atunci am simțit că mă prăbușesc după ce am cântat. Am ieșit după în culise, după ce am cântat, emoțiile fiind foarte puternice. Chiar m-am lăsat jos, pur și simplu, și colegii au crezut că mi-a venit rău.
pentru că îl știam destul de sobru și de, hai să nu zic dur, dar ne era teamă că, zic, dacă ceva nu e bine și... Cât ați fost atunci la acele... Atunci am fost eu, Nicolae Herlea, a fost în, la recepția aceea, Ion Bogza, un mare interpret. O mare voce. A fost Ion Bogza, s-a vorbit foarte puțin și atunci, dar și acum. Și îmi pare rău că nu se mai amintește de aceste voci fantastice. Fantastice. Pentru mine și nu numai Ion Cristoreanu. Nimeni nu mai pomenește. Sunt foarte tristă pentru acest lucru. Aurelia Făturăduțu. Sunt artiști de mare valoare. Pe care, de exemplu, eu, unii dintre ei, nu-i cunosc. Pe domnul Bogza am auzit. Da, da. Dar... Eu Brădui. El cânta. Da. Și cânta canțonete, cânta... Avea o piesă rusească când venea Hrușciov. L-am prins pe Hrușciov. Când a venit la o recepție la... Când între armate existau relații de... Așa, și i-am cântat și lui, și Bogza avea o piesă, Rasia. Și când se lăsa pe glasul acela de bărbat, de bariton, era fantastic. Și el nu știa, se uita la așa ca la ceva fantastic. Da. Mari valori. A fost, cred că, un pas important și totuși, într-adevăr, o intrare în lumea asta artistică prin ansamblul Armatei. Da. Dumneavoastră ați participat și în turnee. Presupun că ați făcut foarte multe turnee. Peste 35 de țări. În unele am fost și de două ori. Am înțeles. Da. Știți ce vă propun eu? Să vorbim despre aceste turnee și despre peripețiile dumneavoastră de acolo, cum mâncați cu soldații aceleași gamele, din gamele, și cum a fost atmosfera de acolo, ce se întâmpla acolo cu acei oameni, dar după o pauză de publicitate, însă nu înainte de a invita telespectatorii să vă urmărească cu încă o melodie. Polina Manoilă, pauză de publicitate și revenim! Cântă din a răsărit
să-mi cânti după casa mea, s-o duc bine cu nea.